Deci la sfârșitul trimestrului sau la sfârșitul anului iau în pierdere. Păi mă regularizez în prima lună anului următor. Dar eu până atunci v-am dat dumneavoastră niște bani împrumut, ca firmă. Cine mi-acoperă mie dobânda la bancă pe care eu mi-o plătesc ca urmare unui credit de suplimentare a resurselor? Și a spus, suntem în criză, trebuie să găsim soluții. Cam de genul ăsta s-a gândit pompieristic și atunci când s-a propus introducerea legii impozitului minim și acum o tot freacă cu impozitul forfetar, dar nu se pot hotărâ până la ce nivel să meargă cu includerea introducerea impozitului forfetar, sunt menținute în continuare tot fel de intervenții fără suport, pentru că codul fiscal, chiar dacă se propune modificarea lui după 6 luni, intră în vigoare, dar Ministerul Finanțelor nu ține seama, așa cum Guvernul n-a ținut seama până acum de nicio prevedere constituțională și a aplicat pe bunul plac legile în România. În privința modificărilor pe care actuala putere vrea să le aducă codului fiscal, deputatul Țintean a precizat că acestea vor intra în vigoare abia după 6 luni și vor duce la falimentul multora dintre IMM-uri. Vicepreședintele PDL, deputatul Ioan Oltean, susține modificările pe care guvernul Boc le-a adus Constituției prin proiectul de hotărâre înaintat spre avizare șefului statului și spre dezbatere Comisiei Speciale din Camera Deputaților. El a arătat că cele mai importante din aceste modificări pun în practică rezultatele referendumului prin care românii au fost consultați cu privire la instituirea sistemului parlamentar unicameral și a unui număr maxim de parlamentari. Proiectul de revizuire a Constituției a ajuns pe masa de lucru a parlamentarilor din cadrul Comisiei Speciale din Camera Deputaților și cuprinde o serie de modificări majore a primului act legislativ al României. Astfel, Parlamentul va fi format dintr-o singură cameră, Camera Reprezentanților, care va dezbate proiectele de acte normative de 2 ori, în prima lectură și în a doua lectură, la distanță de cel puțin 30 de zile, cu excepția unor situații extraordinare. De asemenea, Constituția va consacra un număr maxim de parlamentari, 300. Este foarte important că nimeni nu contestă în acest moment necesitatea revizuirii Constituției. Toate grupurile parlamentare, de forțele politice parlamentare subscriu ideii și necesității, chiar oportunității de a modifica Constituția României. Să sperăm că pe parcursul dezvoltării activității Comisiei sau a dezbaterii acestui proiect în primul 2 camere, se vor armoniza tot mai mult punctele de vedere ale formațiunilor politice parlamentare. Partidul Democrat Liberal nu va face rabat când se privește 2 puncte esențiale, deja cunoscute de către toată lumea. Parlamentul bicameral, parlamentul unicameral, mă iertați, și reducerea numărului de parlamentari. De altfel, proiectul depus definește deja exact cum se va intitula, cum se va numi viitorul Parlament unicameral. Din acest punct de vedere, să sperăm că vom reuși până la urmă să convingem celelalte forțe politice, în special Partidul Social Democrat, despre necesitatea unicameralismului în România. Este cert că fără un consens sau fără o majoritate parlamentară calificată, nu vom putea trece prin cele 2 camere acest proiect de revizuire a Constituției, pentru că vorumul solicitat este unul calificat, unul înalt, iar actualele forțe politice majoritare în Parlament nu dețin sub nicio formă majoritatea necesară pentru a se impune în acest punct, a-și impune voința. De aceea, aici va trebui o negociere cu multă diplomație, cu argumente, o armonizare în ultimă instanță a intereselor poporului. În ceea ce privește organizarea referendumului la propunerea președintelui României, întrucât în acest moment Constituția nu specifică un termen în care Parlamentul poate să emită avizul consultativ, proiectul de lege pentru revizuirea Constituției prevede că Parlamentul trebuie să-și exprime punctul de vedere în termen de cel puțin 30 de zile calendaristice de la solicitarea președintelui.
În cazul formării unui guvern, textul constituțional stipulează că Parlamentul trebuie să se pronunțe în maxim 10 zile cu privire la lista cabinetului propus și la programul de guvernare. În caz contrar, acel cabinet este respins, iar șeful statului trebuie să nominalizeze un alt prim-ministru. Elevii claselor a 12-a de la grupul școlar Radu Petrescu din Prundul Bârgăului au uitat pentru o zi de emoțiile bacalaureatului și s-au distrat pe cinste la balul majoratului. Ca la orice bal care se respectă, bineînțeles, nu a lipsit concursul de Miss și Mister. Ancuța Halostă și Bogdan Gănău au fost fericiți câștigători. Așadar, Miss Majorat ediția 2010 este Halostă Ancuța. Vă mulțumesc foarte frumos pentru cadou și pentru tot. Acum să nu uităm și de viitorul concursului, care este... Bogdan Gănău. Pentru cei doi a fost un moment plăcut, pe care cu siguranță îl vor ține minte o viață întreagă, mai ales pentru că alături de ei au fost colegii și profesorilor. Cei care au organizat balul au fost elevii claselor a 11-a. M-am simțit foarte bine alături de colegii mei și a fost o petrecere reușită. Clasele a 11-a s-au gândit la ceva extraordinar, niște probe absolut reușite din punctul meu de vedere și cred că ne-am distrat ok, deci a fost totul extraordinar. Eu cu partenera mea am dansat pe un stil de dans numit tango. Deși nu am știut, am încercat să improvizăm ceva, dar sperăm că ne-am descurcat și a fost ok din punctul nostru de vedere. A fost foarte bine. Ne-am simțit minunat și vom petrece în continuare o seară plăcută. Exact, așa. Balul majoratului este o tradiție care se respectă în fiecare an la grupul școlar Radu Petrescu. Profesorii nu lipsesc niciodată de la petrecere, pentru că sunt mândri de elevii lor. Ne întâlnim cu toate clasele de absolvenți, elevii noștri de astăzi, care mâine vor trece printr-un examen de bacalaureat, care deja a și început în noua lui formulă, și care vor fi studenți. Mulți dintre ei poate se vor întoarce să fie colegii noștri, una din generațiile bune ale liceului, copiii în care ne punem speranțele și care sunt ferm convinsă că vor reuși să ne onoreze instituția peste tot unde vor merge și noi vom putea spune că sunt, mândrindu-ne, că au fost elevii noștri. Dansuri lente sau antrenante, toate au fost pe placul tinerilor. Ce mai, petrecerea a fost una pe cinste, un moment de neuitat pentru liceenii care, nu peste mult timp, vor încheia una dintre cele mai frumoase perioade din viața lor, anii de liceu.